Vă salut și bine ați venit pe canalul meu de YouTube, Iani Sabotor. În video de astăzi vom face un unboxing cu pachetul care ne-a venit recent de pe Temu. Să vedem ce ne-au adus, ce am comandat, dacă au venit toate. Să începem cu cel mare? Nu, îl lăsăm pe urmă. Să începem cu lucruri mai mărunte, mai mici. Aici avem o pungă cu căciulițe. Nu sunt căciulițe. Nu de cap. Sunt pentru farfurii cu mâncare, o lubeniță care o tai și îți rămâne o bucată, un pepene care îl tai și îți rămâne o bucată. Are elastic, o prins și stă strâns și îl bagi în frigider. Opa, a fugit, avem altele. 100 de bucăți, prețul nu-l mai țin minte. Cât a fost? Pentru bucătărie. Pentru bucătărie. Mergem în partea cealaltă, le punem. Aici avem altceva. Aici o să fie un alt video cu o macara de BMW E91 geam stânga spate, care s-a rupt. O să fie următorul video. Dar despre asta mai târziu. Ce avem aici, în pachetul ăsta? Da. În pachetul ăsta avem o bandă de cauciuc cu o parte care se lipește. O parte lipicioasă. Așa ceva arată. Se dezlipește hârtia asta după ea. Și se lipește. Eu am luat-o pentru bord de mașină, unde face criț, să izoleze. Poți să o folosești la mai multe întrebuințări. Și mergem mai departe. Sacul e cam mare. Aici ce avem aici? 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 Da. Aici avem o soluție de lipit. O soluție de lipit care o folosesc la baterii. La baterii de Val Bosch, în momentul când lipești bornele, pui și puțin lipici din asta și se întărește și rămâne tare, să nu se dezlipească borna de acolo, pentru că bateria se încălzește și se poate dezlipi, fiind lipită cu costor. Pentru asta este. Și mergem mai departe, fraților. Aici avem de tras părul după nas. Da, avem un aparat de sudură în puncte. O să-l desfacem să vedem și
aparatul de sudură în puncte. Deci, e neîncărcat acum. Se încarcă cu un încărcător de telefon. Nu știu dacă au băgat și încărcător înăuntru. Dacă are, nu are, are numai USB-ul. Se încarcă un încărcător de telefon. Aici avem puișoarele care se pun în... Vă căuta... mi-au băgat și ceva rezervă. Nu știu dacă va avea baterie ceva înăuntru. Nu. Deci e descărcat. Are un afișaj electronic încărcat și lipim bateriile prin puncte. Cam așa ceva. O să urmeze un video cu niște baterii care le am eu de făcut pentru Flex, Bosch și Devalt. Să schimb bateriile înăuntru. O să urmeze un video, de-aia l-am și luat aparatul, să vedem exact cum funcționează. Acum nu are baterie. Are ceva. Dar, opa. Trebuie pus pe lamele să lipească. Am și lamela aceea subțire. Dacă nu mă înșel, am și aici în pachet, am mai cumpărat ceva. Vom reveni cu un video pentru a vedea cum funcționează. Acesta este aparatul de sudură în puncte pentru baterii. Mai departe. Aici avem un pentru memorie exterioară care se introduce aici, memoria exterioară. Da? Pentru telefoanele care nu au memorie înăuntru. Bine, vrei să vezi, să iei memoria de aparatul de fotografie și să vezi fotografiile, ai introdus-o aici și acesta îl introduci în telefon. Introduci în telefon și îți apare imediat. Bine, o să trebuiască după Play Store să cobori un program și îți apare toate videourile sau muzica ce ai înăuntru, pe memoria, pe cardul de memorie. Deci, cam atât despre acesta și continuăm că avem mult. Aici avem silicon, nu e silicon, sunt niște bări foarte tari de plastic. Pentru pistol cu silicon. O să vă arăt în următorul video cum se lucrează. E pentru lipit bări de mașină sau ceva plastice, ce aveți plastic. Se introduce asta și pistolul o topește. Sunt diferite mode de plastic. Scrie și pe el, dacă nu mă înșel. Da, da. Mergem mai departe că avem multe de arătat ce am cumpărat. Lăsăm așa și mergem mai departe. Aici
Aici avem, sunt pentru mașină. Eu le-am cumpărat pentru mașină. Pentru preșurile de jos de la mașină, ca să nu fugă preșul de la mașină. E cu scrați. Cam așa ceva. Dabi se trage. Deci vine unul lipit pe mocheta de jos de la mașină, iar celălalt pe preș. Și nu să când împingi cu piciorul în ambreiaj sau știu eu, ați văzut că de obicei fug preșurile și le găsești și sub pedale. Pui unul din ăsta. Eu am cumpărat pentru că la BMW am așa ceva și mi s-a uzat și trebuie să le schimb. Și o să pun și la cealaltă. Am cumpărat mai multe. Cine are nevoie, o să las numărul de telefon. Aici. Iar cine are nevoie. Am cumpărat mai multe. Sunt niște pârghii, un suport, o clemă, nu știu exact cum se numește, care ține, pentru mașinile mai vechi, ține pârghia care prinde în capota, care ține în capota ridicată. În momentul când am lăsat-o în jos, clac, ăsta s-a rupt tot timpul. La mine s-a rupt și a trebuit să am cumpărat mai mult. Deci în momentul când lăsăm capota în jos, se pune pârghia în suport, nu mai există suportul, se duce în stânga, în dreapta și sau de clac, clac, clac. Cine vrea, numărul de telefon și aici ce avem? Nu știu dacă știți ce e ăsta. O să las camermanul să-l filmeze și o să vă arăt exact unde se pune. Da, am fost repede și am tăiat topa după mașină ca să vă arăt în video unde se pune. Am tăiat-o, asta e. Trebuia să vă arăt, nu? Să prinde aici. Unul aici, acum nu pot să-l presez, trebuie puțin dau cu vaselină și presat. Se introduce aici și se prinde la gaura cealaltă de mașină, ca să nu vibreze toba. La mine s-a uzat, s-au grăpat și se mișcă toba foarte tare. De-aia am și tăiat toba după mașină, să vă arăt. Deci pentru tobă de mașină. Mergem mai departe. Aici. Aici avem niște capse. Am un aparat, dar e manual. O să pun manual cu ciocan și nicovală. O să iau ceva la mână ca un clește. Sunt niște capse care se prind la mușama de acoperi, știu eu, de acoperi ceva, de făcut. Ai 4 stâlpi și vrei să-ți faci o umbră, ceva, îți pui din astea și pui sfoară în colțuri, știu eu, ca să nu se rupă prelata, îi bagi capse din astea, se nituiesc, se prinde partea asta, ăsta se prinde partea cealaltă, se nituiește și se prinde cu sfoară, ca să nu se... Așa, mergem mai departe. Aici. Aici avem niște mufe.
Niște mufe pentru mașină. Deci avem mufe, e babă moș. Au și piciorușele aici. Le-am cumpărat pentru mașină. Acum o să trebuiască montate acolo unde îmi trebuie mie, vedem așa. Băgate piciorușele înăuntru. Nu are piciorușe nici una, nici alta. Nu au piciorușe. Vedem cum o să le montăm. Și da. Mergem mai departe. Avem foarte multe. Temu. După Temu. Avem ce avem aici. Ce avem aici? Da. Este o presă. Asta. O presă pentru plăcuțele de la frână. Pentru plăcuțele de la frână. Deci se deschide, se închide, deci tragem. O să vă arăt exact când o să o folosesc pentru frână. Pentru saledi, nu știu exact cum se numește în românește. Când o să o folosesc, o să revenim cu video. Aici ce avem? Pachetele le lăsat pentru prima dată, nici eu nu știu cum sunt. Știu ce am comandat, dar nu știu ce. Opa, aici nu știu de ce sunt astea. Chiar că nu știu. Ia. Să vedem. Da. Aici avem în momentul când un șurub se rupe înăuntru, dai o gaură și prinzi cutia asta, care el se înfiletează, pe stânga se înfiletează. Cât de bun ar fi, nu știu. Le încercăm. Avem diferite, aici avem de 5, cred că ăsta. Scrie pe ele pe fiecare. Da, de 5. De 5 ăsta trebuie să fie undeva la 8. 9. Trebuie să mandă noi să 9. Dar bine, la un șurub de 12 merge de 9 sau de 16, poți să-i bagi un 9. Pentru desfăcut șuruburile care se retează capătul și rămâne în mașină sau unde aveți, știu eu, la un rulment, la o carcasă de rulment, știu eu, unde se rupe șurubul. Aici avem, după câte v-am spus, am luat pentru preșuri, am luat și de pungilare, mai rotunde, sunt aceleași cum v-am arătat. Sfrați. Cam așa ceva, deci pentru preșuri la mașină. Le-am cumpărat eu. Și merge în continuare. Da, aici este pentru cauciucul de la capotă de la mașină sau cauciucul de jur împrejur de la ușă. De la ușă, de la capotă, ușă spate, se prinde cauciucul ăla de jur împrejur, se prinde din astea și are niște găuri ușa. Da. Deci am luat foarte multe.
Mă apuc de service. Aici. Asta e de făcut masaj. Sau de... pentru față. Nu. Este un... Eu l-am luat pentru stâlpii de la mașină. Să lipesc o folie neagră. Și pentru a se duce aerul, să nu rămână bule de aer. Sau la faruri, după ce am lustruit farurile, o să lipesc o folie albă, ca să nu se mai ardă farul să se facă galben. O să lipesc o folie, iar folia trebuie bine presată, ca să nu rămână cu bule. Și mi-am luat și scula. Sau dacă nu, de făcut, de întins, aluatul pentru clătite. Altceva. Tot o soluție de lipit, dacă nu mă înșel. Da, tot o soluție de lipit. Asta e mai tare. Albă, de culoare albă, iar cealaltă e de culoare neagră. Aici. Aici sunt niște capace pentru sergătoare. Sergătorul are o piuliță unde e prins la mașină, iar peste piuliță are capace. Eu le-am luat pentru mașina mea, nu-s bune. După câte am văzut, la Golf merg. Cine are Golf? Nu-s bune pentru a mea, la mine trebuie ceva mai mare. O să cumpăr altele. Da. Aici este un plastic nichelat. Nichel. Se jupaie folia asta albastră, el este nichelat albul. Eu l-am luat pentru ușile de la mașină. Se taie frumos, îl pui unde vrei, se lipește. Da, față, bară, poți să pui, știu unde, fiecare unde vrea. Aici. Cameraman filmează și voi reveni. Ce sunt astea? Pentru izolație de țevi. Asta este o izolație de țevi. Izolație de țevi. Se bagă izolația aici. Se taie la 45 de grade. Aici, 45 de grade. Și se lipește una cu alta. Așa. Sau aici când ai nevoie de taf. Se prinde un taf aici. Deci se taie pe crestătura asta. Ai introdus pe partea cealaltă aici unde vine taful și se prinde exact. Se lipește, bineînțeles, nu ca în România se prinde cu șoricei sau cum se numește, clipsuri, cum se numesc astea în România, șoricei, nu știu. Da.
Aici avem 3 benzi, tot ca celelalte care le-am mai arătat. Sunt 3 la număr. Asta este banda. Se dezipește, se lipește pe... Și ăsta e un cauciuc. Să nu mai vibreze. Iar aici avem o ojă. Da, nu este o ojă. Este pentru șuruburi. Se dă în capătul șuruburilor. Poate ați văzut de multe ori când faceți șuruburile, aveți în capetele șuruburilor există ceva albastru sau roșu. Deci nu-i de voie la șurub să se mai desfacă. Se desfacă repede. Și e ca și un fel de sigil, să zic. Nu e ojă. De culoare roșie. Da. Aici avem sunt niște pene, nu știu exact cum se numesc. Se prinde pe folie. Cum vrei să introduci cureaua pe folie și învârtești de curea cu folie, o învârtești și ca să-ți o urce pe folie. Sunt făcute speciale, nu le-am încercat, le voi încerca și o să revin cu un alt video. Deci sunt pentru urcat cureaua pe folie. Da, mai am ceva aici. Sunt pe negru, aceleași duble mai mari, cum v-am spus pentru pârghia de la capotă. Sunt mai mari. Iar aici avem LED-uri pentru bord de mașină. Da, mi s-a ars la Mazda, cu toate că eu la Mazda am becul, nu am LED-uri, o să pun LED-uri eu. O să trebuia să-ți desfac bordul la mașină să pun LED-uri. De-aia le-am cumpărat. Sunt foarte micuțe, după cât vedeți. Da, cele noi au direct suportul, l-ai prins și ai cam terminat. La mine trebuie să desfac LED-ul din suportul ăsta și va trebui lipit. Să stau să lipesc pe bord. Va fi puțin de muncă. Vom reveni cu un alt video. Aici nu știu ce am. Ce e aici? Gol. Da. Sunt două cuișoare
pentru aparatul de sudură în puncte. Rezervă, cu toate că n-am știut că ei mai pun și rezervă. I-am pus 2 rezervă, dar sar foarte repede astea în momentul când lipești. E bine să ai. Da. Și am ajuns la final, ultimul, care o să vi-l arăt, cel mare. Da, asta este. Deci ei zic că e de 5 mm, eu văd foarte subțire. Nu știu dacă are 5 mm, exact. O văd cam firavă, sensibilă, nu știu. Este un izolator fonic pentru ușile de la mașină, care vreau să fac toată mașina să o izolez fonic. Am început cu ușa din dreapta, ușa portbagaj și voi urma și cu celelalte. Cumpărat mai... Ăsta este de pe Temu. O să vi-l arăt și pe celălalt, care este mai gros. Este o bucată de la ușile care mi-a rămas mie. Deci e ceva mai gros, după câte vedeți, și mai, nu știu, e altfel. E altfel, nu știu. Și are și ață, după câte vedeți. Are ață ca un fel de... Nu știu cum se numește în românește, plecmă, nu știu... Deci, după câte vedeți, are și pe partea aceasta care se lipește și are și pe partea aceasta, deci nu se rupe foarte repede și mai gros, nu știu, mai rezistent, mai față de Temu, care este, îl vedeți cum îl fac pe ăsta de aici, iar pe ăsta nu prea, e mai tare. Se ondulează mai frumos, e mai subțire, acum nu știu, voi vedea. Deci cam atât a fost videoul meu, fraților. Să vă abonați cât mai mulți, să urmăriți videourile mele. În următorul video va urma o macara de BMW. Va urma un ventilator pentru Mazda, un Sigio pentru Mazda, schimbat. Vor urma mai multe videouri. Deci, vă salut!